Mulțumesc că încetați încălzirea și rog șefii de brigadă să invite primii concurenți. La sol deschide concursul Andrei Alexandru Titi de la Reșița. Vom avea sportivi la paralele, unde evoluează Justin Gireadă de la Dinamo. La bară fixă îl vom urmări pe Justin Pleșa de la Steaua București. Iar la sărituri, primul concurent din această rotație este Titi Andrei Reșița. Rafael Sabo de la Lugoj la sărituri, prima lui evoluție. Și la sol Andrei Titi de la Reșița. Nota 13.450 pentru Rafael Sabo. Să vedem cea de-a doua săritură. $10.300 pentru Justin Gireadă la paralele. Și nota 13, cea de-a doua săritură, Rafael Sabo. La sărituri acum îl vom urmări pe Peter Vepici de la Lugoj, iar la sol 11.800 a fost nota pentru Titi Alexandru. Va evolua acum la sol Robert Pașca Lugoj. Prima săritură Peter Vepici, Lugoj.